Salutare tuturor și bine ați revenit la un nou vlog pe canalul meu de YouTube. Dacă nu mă cunoașteți, eu sunt Georgiana și dacă sunteți pentru prima dată aici, bine ați venit pe canalul meu. Aici o să găsiți videoclipuri de toate felurile. În mod special acum mă concentrez pe My Weight Loss Journey. Vreau să filmez mai multe videoclipuri pe tema aceasta, pentru că sunt în călătoria mea ca să slăbesc și vreau să împărtășesc lucrul acesta cu voi. Dar totodată abordez și diferite subiecte pe care și voi mi le cereți și care cred eu că sunt și de interes, subiecte pe care și eu le-aș căuta în mod normal pe YouTube și da, îmi place să vorbesc despre diferite chestii. Astăzi, de exemplu, o să vorbim despre sfaturi pe care aș putea eu să le dau pentru o relație de căsnicie. Nu că am foarte multă experiență, însă sunt anumite lucruri pe care deja le-am învățat și punându-le în practică văd că merge bine. Așa că, hai să pornim la treabă și o să vă dau câteva sfaturi. Mi-am notat așa pe caietel, cum sunt eu obișnuită, să-mi scriu ca să nu uit și să spun lucrurile care sunt importante. Deci, pentru astăzi o să vă dau câteva sfaturi din viața de căsnicie. Asta știu că mi-ați propus voi să fie un subiect de videoclip pentru YouTube, pentru că mi-am notat în caietel. Știți foarte bine că pe mine mă interesează foarte mult și părerea voastră și v-am întrebat la un moment dat pe Instagram, cred. Dacă nu mă urmăriți, o să pun contul meu aici ca să vedeți cum mă puteți găsi pe Instagram. V-am întrebat despre ce ați vrea să fie următoarele subiecte sau care sunt câteva subiecte care vă sunt vouă interesante și despre care ați vrea ca eu să vorbesc într-un story time. Și unul dintre ele a fost să vă dau câteva sfaturi despre viața de căsnicie. Cred că am mai făcut un subiect ceva de genul pe tema asta. O să-l pun în carduri oricum ca să vedeți despre ce este vorba. Și hai să începem cu o introducere așa. Eu sunt căsătorită din 2017, deci am 3 ani și 7 luni, cam așa, dacă socotesc eu bine. Și ce pot să vă spun e că am trecut prin diferite situații care m-au ajutat să trec peste anumite lucruri, să învăț din anumite lucruri și bineînțeles că mai am foarte mult de mâncat, mămăligă, vorba aia, mai am multe de învățat, dar m-am gândit să împărtășesc cu voi câteva lucruri care sunt esențiale într-o viață de căsnicie și care cred că va ajuta chiar și un cuplu la începutul acestei relații. Mă chinui puțin soarele pentru că vedeți aici niște raze care tot îmi vin în față. Sper că nu o să îmi strice videoclipul. Am dat un pic perdeaua în geam, sper că nu o să fie foarte urâtă scena, pentru că nu știu cum să pun trepiedul. Pentru că nu vreau să vă oribilesc cu lumina aceea puternică. Când o să intre soarele în nori, imediat o să trag înapoi draperia pentru că să avem lumină mai bună. Vă spuneam că eu sunt căsătorită de 3 ani și 7 luni și ce să vă mai zic eu așa pentru introducere, fiecare relație de căsnicie este diferită și frumoasă în felul ei, fiecare are diferite situații cu care se confruntă, nicio relație nu e la fel, așa că sfaturile pe care eu vi le dau probabil vor merge, probabil nu vor merge, pentru că bineînțeles că partenerii noștri sunt diferiți, posibil ca unii dintre ei să fie la fel sau să se asemene, dar da, deci sfaturile pe care eu le voi da în acest videoclip sunt doar din experiența mea, testate doar pe relația mea de căsnicie. Sper din suflet să vă ajute aceste câteva sfaturi și să-mi spuneți în comentarii părerea voastră și dacă aveți și alte lucruri de adăugat la aceste sfaturi pe care eu vi le dau. Hai să pornim la treabă. Prima chestie pe care eu mi-am scris-o aici și pe care aș vrea să vi-o spun neapărat este că dacă vrei să ai o căsnicie fericită, asta am observat și în relația mea, pune-l tot timpul pe celălalt pe primul loc. Dacă vrei să fii fericită, fericirea celuilalt va fi pusă pe primul loc pentru că el fiind fericit te va face clar și pe tine fericită. În sensul că, de exemplu, dacă tu îți dorești foarte mult ca la aniversarea voastră el să-ți cumpere un cadou, nu trebuie să ai așteptări de la el prima dată. Pur și simplu te duci tu, îi faci tu un cadou și atunci, bineînțeles că
se va, cum să zic eu, răsturna chestia asta. Dacă el e fericit, dacă tu i-ai luat lui ceva ce știi că el chiar își dorea, de exemplu, să zicem jocul ăsta pe care îl joacă majoritatea băieților cu fotbal, nu știu cum se numește, îmi scap acum, FIFA, nu știu ce număr a apărut acum, 5 sau, nu știu, sper că nu zic prostii. FIFA care a apărut acum și știi că el îl vrea foarte, foarte mult, fă-i surpriza asta și cumpără-l într-o zi să vezi cât de bucuros va fi și probabil și el te va surprinde. Probabil, nu pot să zic 100% pentru că nu sunt toți bărbații la fel. Soțul meu, ca să vă spun așa puțin și despre noi, să ne cunoașteți mai bine, soțul meu nu este fan neapărat cadourilor, îi place să-l surprind foarte mult, însă el este genul de persoană puțin mai rece și mai orgolioasă și nu mă surprinde exact în momentele în care îmi doresc eu, mă surprinde în momentele în care mă aștept mai puțin, ceea ce le face mult mai interesantă relația noastră și mult mai drăguță chestia asta, pentru că, deși cumva primesc o palmă, gen trezește-te, că nu e totul roz în viața asta, în momentele în care simt că sunt supărată, că sunt dezamăgit așa de situație și de faptul că el, nu știu, nu prea e dulce în sensul ăsta cu cadourile, atunci în momentul ăla îmi face surpriza și chiar e frumos. Nu știu cum este la voi, dar eu cred că o fată este mult mai interesată de genul ăsta de băieți care să fie un pic așa șarmanți, dar totuși să le facă așa, să aștepte, să-și dorească, să simtă iubirea altfel și să fie tot timpul ca o apă care clocotește și ajunge la punctul de fierbere, iar apoi când, nu știu, primește surpriza sau când este în momentul pe care nu-l aștepta, se domolește apa aceea care clocotește. Sper că n-am folosit o metaforă prea ciudată, pentru că cred că am tendința asta, dar înțelegeți voi ce am vrut să zic. V-am zis un pic și din experiența noastră cam cum suntem noi, voi cum sunteți, soții voștri cum sunt, prietenii voștri cum sunt. Chiar aș fi curioasă să văd și eu și alte relații cam cum sunt și cam cum merge treaba asta. La fel, știu că v-am zis că sunt diferite și diferite situații. Sunt situații în care el este mai egoist sau ea este mai egoistă și nu face cadouri sau nu te surprinde nici când vrei tu, adică nici când nu te aștepți, dar nici când vrei tu. Sunt situații în care el este egoist, după cum am zis, și vrea decât el să primească, el sau ea să primească și atât. Și ca să vă dau așa o problemă, dar și rezolvarea, eu m-am gândit că ar trebui să le faceți un joc în care să-i puneți să lupte pentru ceea ce vor ei. De exemplu, să nu le mai oferiți tot așa pe tavă, să zicem despre mâncare, despre gătit. Să zicem că lor le place foarte mult un anumit fel de mâncare, da? Și el îți spune, uite, vreau astăzi să-mi faci felul ăsta de mâncare. Tu îi spui, îți fac felul ăsta de mâncare, dar îmi promiți că și completați voi. După ce vii de la muncă, mergem în oraș, mă scoți în oraș sau nu știu, genul ăsta așa de lucruri. Nu sunt neapărat must, dar eu cred că dacă îl faci așa un pic să vadă că nu chiar obține orice pe gratis, el atunci va înțelege faptul că nu poate să primească chiar orice fără să fie cumva răsplătită și persoana ailaltă sau nu știu, dar eu cred că jocul acesta merge pentru că am testat chestia asta și în relația noastră de căsnicie și să știți că dă roade. La fel, un alt exemplu care tot așa este foarte des întâlnit în relația mea și a lui Daniel, el petrece foarte mult timp pe calculator, joacă PUBG și uneori uită de mâncare. Și atunci îmi spune când îi se face foame, mi-aduce mie ceva de mâncare și eu, bineînțeles, ca să schimb așa un pic atmosfera și să nu învăț să fie o rutină chestia asta, îi spun, uite, ori vii cu mine la bucătărie și îți spun să mănânci acolo, ori nu mai mănânci, știți? Și el de fiecare dată, pentru că este orgolios, bineînțeles, spune că nu mai mănâncă, iar eu, făcând o milă de el,
încerc să găsesc altă variantă, dar tot așa, una care să nu fie, cum să zic eu, în avantajul lui, să fie în dezavantaj, adică să nu-l învăț nici cocoloșit, pentru că apoi și-o ia în cap, dar nici să, cum să zic, să fiu așa nepăsătoare și să fiu eu egoistă. Deci, cumva o situație care să ajute atât partea feminină cât și partea masculină. Încă este soarele acela puternic și nu știu cum se vede chestia asta în spate, cred că se vede cam arsă, mai bine o dau jos. Dar, da, cred că ați înțeles voi la capitolul ăsta, prin exemplele pe care vi le-am dat, ceea ce am vrut să zic. Hai să trecem la sfatul 2. Cred că lucrul acesta este foarte bine cunoscut, pentru că se întâmplă atât în relațiile de căsnicie cât și în relațiile de cuplu. Atunci când apar situații dificile, încearcă să lași de la tine. Atunci când nici tu, dar nici el nu cedați, situația se va complica și nu veți găsi nicio rezolvare dacă sunteți amândoi încăpățânați. Întotdeauna unul din relația voastră va fi mai încăpățânat. Chiar dacă, de exemplu, amândoi sunteți orgolioși, dar tot timpul unul dintre voi va fi mai puțin orgolios, dacă pot să zic așa, sau, nu știu, cel puțin la noi așa este și eu cred în chestia asta. Și atunci, neapărat, unul trebuie să cedeze, pentru că dacă nu cedați niciunul dintre voi, o să stați așa bosunflați mult și bine. Așa că încercați să lăsați de la voi atunci când apare o situație încordată, atunci când simțiți că, nu știu, este o tensiune între voi datorită unui conflict și că chiar dacă, de exemplu, tu ai dreptate și el nu, lasă de la tine mai bine, pentru că relația de căsnicie este bazată pe încredere, pe dragoste necondiționată și atunci când vă aflați într-o situație de genul acesta și tu cedezi, înseamnă că îi arăți partenerului tău de viață că tu ții la relația aceea și că pentru tine este importantă dragostea dintre voi și buna înțelegere, mai presus decât un conflict care la un moment dat se va termina și va strica un pic din relația voastră ca și cuplu și în loc să o ajute să crească. Așa că, lăsând de la voi, încercați să dați relației voastre de înțeles că e mai importantă buna înțelegere și momentul acela de orgoliu este doar un punct în care voi încercați să treceți un test, dacă pot să zic așa. Sper că m-am făcut înțeleasă și la capitolul acesta și ca să vă dau și un exemplu, bărbații sunt în general genul de persoane care sunt foarte orgolioși și dacă, de exemplu, i-ai făcut de râs în public sau, nu știu, de față cu alte persoane care îi sunt lui dragi, atunci el va reacționa destul de urât, pentru că așa sunt bărbații, în mod special. Ei sunt foarte orgolioși și totodată nu le place să fie făcuți de râs în public, după cum am zis și mai devreme. Mi s-a întâmplat de foarte multe ori să fiu cu anumite persoane în jurul meu, chiar și cu prieteni apropiați, și Daniel să facă un lucru care mie nu-mi place. Și atunci sunt două situații. Odată am reacționat urât și am strigat sau am zis ceva destul de urât, pentru că hai să fim serioși, așa se întâmplă în orice relație. Și atunci orgoliul lui a fost rănit sau, călcat în picioare și nu a reacționat prea frumos. Sau atunci când am avut eu nevoie de el, după aceea, n-a mai fost așa săritor să mă ajute și am simțit așa tensiune în relația noastră. Sau varianta în care eu am încercat să mă abțin, să nu-i zic de față cu ceilalți, ceea ce nu mi-a plăcut și am zis în particular, uite, știi, chestia asta nu mi-a plăcut, hai să vedem ce putem să facem, data viitoare să nu se mai întâmple. Dar eu vă încurajez să mergeți pe a doua variantă, să vorbiți cu el în particular, pentru că el va prinde mult mai multă dragoste față de voi sau nu știu cum să zic, va îndrăgi mult mai mult, pentru că, v-am zis, pentru ei este foarte important să nu-i faceți de râs în fața altor persoane. Cred că exemplul acesta este de ajuns și că ați înțeles ceea ce am vrut să zic, așa că trec mai departe. Al treilea sfat este tot legat cumva de cel anterior, pentru că
este tot așa legat de momentul în care îl faci tu de rușine, cum reacționează el. Primul instinct, eu vă spun acum din experiența mea cu Daniel, primul instinct e să vă ignore, pentru că, bineînțeles, este educat. Dacă nu este educat, îți va zice și el înapoi vreo două sau chiar îți va trage una. Dar eu vorbesc de situația mai frumoasă în care el te ignoră. Asta vă spun tot așa din experiența mea și a lui Daniel, ceea ce s-a întâmplat așa, de-a lungul relației noastre. Deci fie te ignoră și se rușinează așa într-un fel de rușinea ta, pentru că, bineînțeles, după ce ai scos porumbelul pe gură, îți dai seama și tu și te rușinezi oarecum, că ți-ai dat seama că mai sunt și alte persoane pe lângă tine. Și ce am vrut să spun eu prin chestia asta, sunt bărbați care sunt afectați de treaba asta și atunci devin bărbații care sunt ținuți sub papuc de femeie. De exemplu, când vine vorba să iau o decizie, ei nu mai iau o decizie pentru că femeia a fost cea care i-a oprit, puterea asta, sau nu neapărat putere, instinctul ăsta de a fi bărbat în casă, și atunci ei nu mai sunt bărbați. Sunt femeile bărbații în relația aceea, ceea ce nu e de dorit pentru o relație de căsnicie, o relație de prietenie, pentru că bărbații trebuie încurajați, indiferent dacă ei au luat o decizie bună sau dacă au luat o decizie care nu e tocmai ok. La fel, atunci când sunteți de față cu alți oameni, cu alte persoane și s-a întâmplat ca el să ia o decizie proastă, nu îi spuneți de față cu acele persoane, pentru că va afecta cumva imaginea de sine a persoanei, a partenerului vostru, și nu e de dorit chestia aceasta. De dorit e ca totul să fie în particular și vorba aia să vă spălați rufele în familie. Am amintit ceva de genul mai devreme că unii bărbați sunt ținuți sub papuc, sunt femei care se dau mari cu treaba asta și nu e ceva de apreciat. Bărbații trebuie să fie bărbați până la urmă, pentru că vor fi probabil puși în viață în situații în care vor trebui să ia niște decizii foarte importante și ei pot fi cumva afectați de treaba asta, ei pot fi cumva influențați de treaba asta. Dacă până acum soția i-a spus nu, tu taci acolo, eu știu ce fac mai bine și care e decizia cea mai bună pentru familia noastră. Așa că vă încurajez, sfatul meu este să îi susțineți pe bărbații voștri, fetelor și femeilor, indiferent de decizia pe care ei o iau, și să vă spălați rufele în familie. Asta este sfatul pe care vi l-aș da eu la capitolul acesta. Mai folosim eu aici un exemplu care mi-a plăcut foarte mult. Ei sunt ca o pasăre măiastră care zboară și are nevoie de, de spațiu, de loc în care să se desfășoare, iar tu, dacă le-ai tăiat aripile, ei sunt ca o pasăre care nu mai poate zbura. Ei sunt doar niște păsări care au aripile tăiate sau, în cel mai rău caz, moarte. Da, e o comparație cam ciudată, dar ați înțeles voi ce am vrut să zic. Ok, hai să trecem la următorul sfat pe care l-am eu pentru voi. Lăsați-i pe bărbați să respire. Noi, femeile, suntem în general foarte sufocante. Respirăm dragoste, suflăm dragoste, vrem tot timpul să fim înconjurate de dragoste. Suntem genul de persoane mai axate pe partea asta fizică, pe îmbrățișări, pe săruturi, pe cadouri, pe chestiile astea. Ei bine, bărbații nu sunt toți la fel. Majoritatea sunt opusul la ceea ce am spus mai devreme și bineînțeles că la un moment dat se satură. Hai să vedem, încă e soare? Da, încă e soare. Și la un moment dat ei se satură și au nevoie așa de spațiu. Cred că, de fapt, și femeile au simțit, poate odată, măcar în viața asta, că au nevoie de spațiu, că au nevoie de un pic de aer să respire, și la fel simt și bărbații, exact ce ați simțit și voi la un moment dat, că aveți nevoie să mergeți undeva, să luați aer sau pur și simplu să petreceți timp împreună, dar fiecare în colțișorul lui, dacă pot să zic așa, pentru că fiind tot timpul bot în bot, vorba aia devine plictisitor și monoton. Avem nevoie de aer, atât noi cât și ei, dar ei în mod special.
am zis eu, observ chestia asta la noi în familie. Uneori am tendința să-l înconjur așa pe Daniel cu prea multă dragoste. El este și genul un pic mai rece și devine sufocant, devine stresant pentru el treaba asta și atunci îmi spune, uite, am nevoie să mă lași pe mine să mă relaxez jucând PUBG, de exemplu. Și e bine uneori să le dai drum așa din colivia asta în care stați amândoi, de exemplu în camera asta unde stăm noi, și să-l lași să facă și ceea ce vrea el, ceea ce îl relaxează. Pentru că o să vedeți că o să fiți mult mai apreciate și el o să fie alt om atunci când ia deja o gură de aer proaspătă. Hai să trecem la ultimul sau penultimul sfat pe care l-am notat eu aici, deci am 6 sfaturi până acum. Aș mai fi avut, dar nu vreau să fac un videoclip foarte lung, deja văd că am vorbit 25 de minute, din astea bineînțeles că o să mai tai, dar vreau să fie așa un videoclip interesant și totodată nu prea lung, pentru că o să mai am și alte ocazii în care să vorbesc despre subiectul acesta. Surprinde-l cu diferite lucruri din când în când. Bărbaților le place foarte mult chestia asta, cel puțin lui Daniel, așa am observat, că îi place foarte mult atunci când îl surprind, din toate punctele de vedere. Fie că este un cadou, fie că este un outfit, fie că este o coafură, cum este aceasta pe care o am eu. La machiaj nu. La machiaj nu se bagă, din contră. Când mă vede machiată, nici să nu mă vadă, nici să nu stau lângă el, nu-i place. Dar mă refer la situațiile sau la chestiile care știți voi că i-ar încânta pe bărbații voștri, pe soții voștri, pe prietenii voștri și le place foarte mult. O schimbare, așa, ceva care să le fie plăcut la vedere. Ei sunt foarte mult taxați pe partea asta, cred că știți și voi lucrurile acestea, și pe partea sexuală, la fel, ei sunt foarte atrași, sunt foarte doritori să vadă ceva nou, să fie o schimbare, să fie ceva care nu e obișnuit în mod normal. Așa că vă sfătuiesc, țineți cont de sfatul acesta dacă vreți să aveți o căsnicie fericită și reușită și încercați tot timpul să îi surprindeți, v-am zis, pe toate părțile, și sexual, și vizual, și în viața de zi cu zi, cu orice chestii, cu cadouri, cu o îmbrățișare, cu un pupic, cu o scrisoare. Mai nou, de Valentine's Day, nu știu, noi nu sărbătorim, dar s-a nimerit ca așa să fie relația noastră de prietenie. Țin minte și acum vinerea în care m-am dus și l-am surprins și de atunci am hotărât că o să începem relația noastră de prietenie, nu știu ce zic, căsnicie. Și așa s-a nimerit ca de Valentine's Day să-mi facă cadou ceva, nu pentru că a fost Valentine's Day, v-am zis, ci pentru că sărbătorim relația noastră de prietenie și asta tot timpul o aniversăm într-un anumit fel, într-un mod, nu neapărat prin torturi și prin băutură și așa mai departe, ci pur și simplu printr-o atenție, prin ceva de genul acesta. Și m-a surprins cu aici voiam să ajung, m-a surprins cu o scrisoare. Și a fost foarte drăguț pentru că mai rar vezi în ziua de astăzi bărbați care să scrie scrisori, mai ales pentru că acum nu mai este... Nu mai sunt anii aceia în care se scriau scrisori de dragoste și așa mai departe. Acum s-au ajuns la alt fel de chestii care nu mai sunt așa de romantice. Sau poate sunt romantice, dar eu nu le mai văd așa de romantice. Și mi-a adus și un trandafir și o cutie de bomboane și a fost chiar drăguț. Adică genul ăsta de surprize. La genul ăsta de surprize mă refer atunci când zic să-i surprindeți cu ceva nou. Faceți-le o scrisoare de dragoste pe care ei n-au văzut-o de nu știu câți ani de zile sau pur și simplu gătiți-le un fel de mâncare nou care să vă iasă și bun, bineînțeles, sau o să aveți o surpriză mai puțin frumoasă sau ei o să aibă o surpriză mai puțin frumoasă sau pur și simplu aranjați-le hainele în dulap, că știu că lucrul acesta la fel este un lucru pe care bărbații nu prea îl apreciază sau nu prea îl fac, pentru că ei consideră că asta e muncă de femei. Din nou, intrăm în subiectul acesta care este puțin cam controversat, pentru că nu există face femeia, face bărbatul. Da, sunt unele lucruri pe care femeia le face mai bine ca bărbatul, dar
Mă rog, nu este și chestia asta cu mașina, nu se bagă femeia în treaba bărbatului atunci când vine vorba de mașină, când vine vorba de mecanică. Da, oricum ați înțeles treaba cu surprizele și cu cadourile și trecem la ultimul sfat pe care am eu să vi-l dau de până acum, legat de încrederea în sine. Eu am observat, cel puțin în familia noastră, o să încep cu un exemplu ca să înțelegeți mai bine la ce mă refer. De exemplu, eu și cu Daniel cântăm amândoi la pian și bineînțeles că unul dintre noi cântă puțin mai bine, din punctul celuilalt de vedere. Și atunci, cum să zic, persoana care cântă puțin mai bine, din punctul ei de vedere, adică Daniel, a pierdut un pic încrederea în sine în ceea ce privește cântatul la pian, deși eu îl încurajez tot timpul și îi spun nu contează care cântă mai bine sau care cântă mai mult, asta e din cauza exercițiului pe care îl faci sau nu îl faci, cânti mai des sau nu cânti mai des, nu contează care din noi cântă mai bine, amândoi cântăm, amândoi trebuie să ne punem să cântăm la pian și așa e cel mai bine, să îl încurajezi atunci când se află în situații de genul acesta, pentru că își poate pierde foarte ușor încrederea în sine și lucrul acesta nu este de dorit, pentru că nu este un lucru bun. Și, cum să zic, tu încurajându-l și făcându-l să vadă că nu contează, chiar dacă să zicem că eu sunt mai bună ca el la pian, deși nu e adevărat, niciodată n-am privit așa lucrul acesta, indiferent de situație, amândoi suntem buni, amândoi trebuie să facem lucrurile astea, mai ales dacă avem, talentul ăsta pe care ne l-a dat Dumnezeu și indiferent de chestia asta, noi trebuie să încurajăm pe bărbații noștri. Sper că ați înțeles bine ceea ce am vrut să zic la capitolul ăsta. Deci, indiferent dacă bărbații voștri sau femeile voastre sunt puse într-o situație de genul acesta în care ei își pot pierde foarte ușor încrederea în sine, voi încercați să-i ajutați să nu își piardă deloc încrederea în sine, pentru că vor veni situații dificile în care, nu știu, vor trebui să facă anumite lucruri și în care vor spune, nu știu, eu nu pot să fac chestia asta pentru că nu pot. Și asta înseamnă că și-a pierdut încrederea în sine. El nu știe de ce mai e în stare să facă. El nu știe că poate să facă lucrul același. Așa că vă sfătuiesc ca, indiferent de deciziile, de exemplu, pe care el le ia în cuplu, în relația voastră de căsnicie, pentru că am mai zis și chestia asta mai devreme, indiferent de decizia pe care a luat-o, indiferent de ceea ce spune, ceea ce face, voi încercați să-i susțineți și să le arătați că e importantă decizia lor, că e important ceea ce zic ei. Nu încercați să îl descurajați, pentru că e mai ok să-ți prezinți punctul de vedere decât să-i spui din start, știi, decizia ta e proastă. Așa că vă încurajez, atunci când nu sunteți de acord cu decizia pe care el o ia, nu îl descurajați, nu îl faceți să își piardă încrederea în sine, pentru că este foarte important ca bărbații să fie încrezători în ei, pentru că sunt bărbați, și încercați să-l încurajați și încercați să-i prezentați punctul vostru de vedere într-un mod frumos și civilizat și o să vedeți că aveți de câștigat foarte mult la capitolul acesta. Cam asta am avut să vă spun și la acest capitol. Sper din suflet că au fost lucruri care să fie folositoare și dacă sunt sfaturi sau chestii pe care vreți să mi le dați și voi le aștept în comentarii, bineînțeles. Sper că v-a plăcut videoclipul meu. Las la aprecierea voastră să-mi lăsați un like și să share-uiți acest videoclip dacă vreți să-l vadă și alte persoane. Și totodată nu uitați să vă abonați canalului meu dacă n-ați făcut-o deja, pentru că este foarte important pentru mine și totodată să mă susțineți în ceea ce fac. Și totodată să activați și clopoțelul. Vedeți că acolo unde ați dat subscribe este și un clopoțel care vă va anunța tot timpul atunci când voi posta un videoclip nou. Și să fiți la curent tot timpul atunci când apare ceva nou pe canalul meu. Bun, ne vedem data viitoare, aveți grijă de voi și până atunci încercați să încurajați bărbații voștri să facă lucrurile în felul în care doriți voi, dar într-un mod frumos. V-am pupat, aveți grijă de voi. Pa!